Bună, eu sunt Albert. Da, întâi tușim, după care spunem un bine, v-am regăsit aici pe YouTube. Mi-a fost foarte dor de voi, dar am absentuat vreo 3 clipuri datorită răcelii. Din câte știți, am fost răcit și pe Instastory am pus. Dacă nu uit, bine, nu, sper să nu uit, vă las pe aici filmulețele cu medicamentele multe pe care le-am luat. Nasul a fost îngrozitor, așa că 1, 2, 3, 4, 5 și mai fost și cele aruncate la gunoi de care am uitat. Dar cu totul au fost vreo 10 pachete? Hai să zicem 10 pachete. Și da, au fost foarte multe pachete, am dat bine pe toate medicamentele de care am avut nevoie, dar acum sunt bine, voi reveni, sper eu, cu drag și cu spor de filmat și de editat. Dar da, astăzi am vrut să dau startul unui nou daily vlog, nu știu sigur când va intra, eu cred că cândva duminica asta. Nu știu, dar vedem. Oricum mi-a fost super dor de voi, am văzut că am mai crescut în abonați, am crescut cu vreo 6 sau 7 abonați de când nu am mai postat, de joia trecută, da. Astfel încât sunt super fericit că am crescut, am făcut 415 abonați de când nu ne-am mai văzut. Și este așa, îmi crește corazonul când văd că creștem în abonați. Așa că da, de acum voi reveni. De-abia ce am ajuns acasă, sunt aici cu programul, deci sunt bine de tot. Este 2:34. Ia, vedeți voi acolo? Bun. Și da, de-abia ce m-am întors. Și da, sincer v-am dus dorul vouă și l-a filmat. Chiar mi-a fost dor să fac astea. Chiar îmi place să filmez și să văd că și vouă vă place. Așa că da, de acum revenim. Aveam un plan astăzi să filmez un cum zice, Q&A. Pentru că v-am întrebat pe Instagram, adică v-am spus pe Instagram să lăsați întrebări acolo, am luat de pe Instagram, pentru că din câte știți eu am comentariile dezactivate, YouTube le-a dezactivat, nu eu, pentru, nu știu, protejarea minorilor, da, este nu știu ce lege nouă pe YouTube, habar n-am unde este chestia asta, dar da. Ne supunem, dar da, mă bucur că mi-ați răspuns acolo pe Instagram. Întrebările sunt câteva, posibil să mai pun un story de genul. Am văzut că foarte multe întrebări le-am salvat aici în telefon. Și după cred că mergem până afară să vă arăt ghiocei. Le-am făcut câteva poze. Deci am venit și am văzut că sunt ghiocei și am zis da. Foarte multe întrebări, dacă mai știu eu. sunt legate de viața mea din viitor și despre YouTube și despre cameră, despre viitorul meu. Dun, dun, dun. Da, sunt multe întrebări, adică și da. Dar vreau să răspund. Am un plan să fac un Q&A, dar nu știu sigur când. Am vrut să-l fac astăzi, cum v-am spus, doar că nu am o lumină extraordinară. Eu știu, voi mă vedeți super luminat. Na, dacă mă apropiu, dacă mă depărtez, mă vedeți super. Dar dacă m-aș pune pe normal, ar fi... Ia, cât ar fi? 800? Cam cred că ceva de genul ar fi dacă nu aș fi setat o lumină foarte puternică. Sunt aici cu programul, v-am spus, sunt bine de tot. Eu să uităm înapoi, așa. Deci, sunt cu ăsta și da, evident pot să pun lumină și când voi filma ăla, doar că aș fi vrut ca în acel Q&A
Să fie o lumină caldă, de principiu. Bine, asta pot să fac și eu din calculator, ca să filmeze camera așa. Adică vreau să fie caldă, vreau să fie mai galbenă, imaginea, nu știu cum să-mi exprim, dar mă rog. Astfel încât soare nu avem. Și mai am o chestie, adică... Ia să dau un zoom. Ia cum să mă arăt părul. Ia. Vedeți voi? Nu vedeți. Nu vedeți. Nu vedeți. Ia. Ia, vedeți? Deci ce păr am acolo? Da. Arată extraordinar și... da, nu am ce să-i fac și nici nu prea am chef acum să... Oba, să-l spăl, că oricum durează ceva până îl fac și la loc, până, na. Așa că nu știu dacă filmez astăzi Q&A-ul, dar posibil să filmez mâine. Și atunci mă întrebați de ce nu o să fac duminică. pentru că duminică vom merge în Brașov. Îmi trebuie ceva în special, papuci pentru sport, pentru că am niște papuci la sport de, nu știu, un an, cred, sau ceva și nu mai prea îmi plac și, nu știu, parcă îmi sunt și cam mici și vreau ceva mai înalt pentru mine. Și da, mă întrebați, zice, nu ți iei papuci din Făgăraș, te mai duci în Brașov pentru niște papuci, adică lol. Da, mă duc pentru că vreau să merg din Decathlon, pentru că acolo este, mi se pare așa, un magazin foarte adecvat pentru sport și de acolo vreau să-mi iau, plus că am văzut unii foarte fain la cineva și vreau și eu. Nu știu dacă vă arăt pozele, dar nu cred că vi le arăt, las, oricum fac eu vlog atunci. Filmam, adică filmez când mă duc. Și vom merge duminică, cred că vom pleca cu trenul de 12, 12, na, că vorbesc și corect. Și da. Plus de asta, na, mai vreau și eu să mai fac pe acolo, poate fac o poză, ce v-ați spus pe Instagram, că nu mai postat de vreo pe Instagram, nici pe TikTok. Deci astăzi, pe la ora 5 sau 4 jumate, cred că se împlinesc 3 săptămâni că nu mai postat ceva pe TikTok și mi se pare prima dată foarte îndelungată. Eram obișnuit să postez foarte des, dar n-am fost și răcit. No. Dar, mă rog, un TikTok este mult mai ușor decât un video, pentru că ăla, na, doar găsește muzică, vrei, na, te chinui să faci dansul din... și după aia, dar, da, astăzi aș fi vrut, dacă tot nu filmez, pentru că am hălăciuga asta în cap, să mă duc și pe afară. Este... cât este? Este 2:41 acum. Așa că văd ce mai fac, mai stau un pic și o să mă... să mă mai liniștesc, să mă mai potolesc puțin. După care, posibil să ies afară. Da! A, să vă rog ghiocei! Hai că merge să vă rog ghiocei! Să vezi ce frumoși sunt așa. Bine, încă nu sunt crescuți cu totul. Vezi așa, în tricou, adică ca și cum nici n-aș fi fost răcit, da? Mă rog. Mai contează ce fac eu. Da, și acum... Da, sper că mă vedeți prea luminați, pentru că am ieșit afară și sper că mă auziți. Dar da. Bun, și haideți la ghiocei. Am doar un loc unde am ghiocei în curte. Dar hai să vi arăt. Ăștia sunt și ghiocei. Mă scuzați că am văzut că atunci când am ieșit de sus din cameră, m-am văzut foarte alt, dar mă rog, era camera setată pe lumina prea mare și afară este o lumină nu tot așa mare. Ăștia sunt ghiocei și sunt super frumoși, chiar dacă nu vi se par nu știu ce. Și dacă nu, vă inserez eu pe aici, pentru că am filmat de pe telefon fix când am ajuns de acasă, v-am spus. Și îmi plac super mult cum arată, adică, da, și știu că m-am făcut și m-am băgat și așa prin ei. Și cred că acum mă văd super ok, da, afară e lumină. Și cred că pe undeva pe acolo e soarele, undeva pe acolo se vede o chestie. Dar, da, ia uite, ia uite, ia uite. Dar tu ce cauți aici afară? Nu ai alt loc unde să stai, adică, știi ce zic? Da, bine, gata. Hai că e prea mult, bro.
Și vă zic sincer că mi-e cam foame, că nu prea am mâncat nimic astăzi. Adică am mâncat de dimineață niște omletă cu dovla ceal și acum cred că m-am uit foarte întunecat. Da, mă rog, voi inserez eu partea cu iucei, dacă nu v-am inserat deja. Și ce m-am spus cu părul ăsta? Vezi cum se îngrașă, deci e oribil. Dar, da. Astfel încât. Mai stau puțin acum și după aia merg afară. Cred, sper. So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. Oh no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can. 46, 47. Și vreau să mă pregătesc. Cum v-am spus și mai devreme, astăzi mergem în Brașov, pentru că, hei, mică schimbare de plan. Așa că, da, trenul este la 12. Trenul este la 12 și am senzația că 3, da, și 13 minute iasă. Vă arăt. Bun. Ia, vedeți acolo? Nu vedeți nimic, da? Ok, vedeți acolo? Aici, către Brașov și dacă plecăm la ora asta, vom ajunge la ora asta în Brașov. Așa că, da. Yes. Așa că, da, acum mi-am făcut câteva teme, mi-am făcut mai bine de jumate din teme. Am niște cuvinte extraordinare. Pe mâine rămâne să-mi fac la matematică și la informatică, căci de ce nu. Și acum, da, trebuie să mă pregătesc, să mă îndrept, aseară am făcut bani, nici n-am mai povestit cu voi, știu că am, ultima dată, ieri am filmat când editam o poză, da, am și postat poza, dacă nu-i voi inserez pe aici, mă rog, oricum, o știți. Așa că asta va urma să facem astăzi, așa că, da, sper să fie foarte frumos, să găsesc papucii pe care mi-i doresc. Ia să vă arăt și vouă, Ia, bun, că i-am pe... what's up? Ia. Se vi arăt. De ce papuci? Vreau să merg eu acolo. Mă rog, ăștia sunt deja purtați. Da. Vă faceți voi o idee. Bun, știu că vedeți bine, dar uite așa. Ăștia sunt papucii pe care vreau să mi iau. Îmi plac foarte mult. Îmi place că au faza asta mai înaltă. Și, na, îmi place și culoarea, imită gen felul ăla de la Nike, dar mie îmi place foarte mult și așa nu sufăr după papuși de firme Nike sau Adidas, pentru că, sincer, nu prea îmi plac. Cei Nike sunt cum sunt, dar cei Adidas nu prea. Așa că, dacă pentru ăștia mergem, ia să văd dacă mai găsesc și alte poze cu ei. Da, ia. Cam așa arată și pe cealaltă parte, ia să nu vedeți voi. Ia. Deci cam așa arată. Bun, bun, bun. Așa că da, ăștia sunt. Și pentru ăștia vreau în principal să merg la Brașov. Așa că da, acum mă apuc să mă îndrept și să îmi fac toate lucrurile astea. Sper că nu trebuie rămâna prea tare. Așa că mă apuc să fac astea. Vorbesc cu voi, voi lua și aparatul pentru că vreau să fac niște poze dacă apuc. Cred că o să mă îmbrac cu this hanorak care este foarte verzui, așa ca un lime. Cred că o să-mi iau și pantalonii ăștia de, mă rog, training, whatever. Și da, să văd ce iau și pentru poze. Soare nu avem, din păcate. Deci vor fi poze cu tentă rece.
dacă le voi edita eu și le voi face cu lumină caldă, dar opa. Mă scuzați, am primit un mesaj pe WhatsApp. Mă scuzați, așa? Așa că, da, strâng asta pe aici, m-apuc să-mi fac părul, să-mi îmbrac așa frumos și mai dau un update proprie după ce îmi fac părul. Da, hai, rapid, rapid, că nu prea avem timp. Cred că o oră, cred. Ok, mai există foarte puțin și vreau să mă pregătesc. Aici am ghiozdanul meu, este sub de veche de la Nike. Vedeți acolo, vedeți. Încerc un zoom, mă rog, vedeți voi. Și vreau să îmi pun în el, da, o să pun și șervețele umede. O să pun pac-pac o baterie extra pentru cameră, o să pun șervețele de nas. Tam-tam, o să pun și ceva money, nu filmez. Ok, bateria externă pentru că am mare nevoie de ea pentru că, na, știți voi. iPhone-urile. Cred că o să mă dau cu this, da, Happy Juice. Și dacă l-aș găsi, pentru că nu mergem la mall de data asta, dacă l-aș găsi, l-aș cumpăra, credeți-mă, pentru că mai are. Da, din vară, cred că l-am luat pe ăsta. Da, mi-am dat pe tricou, ăsta o să fie tricou și da. Și hanorac și geaca. Ok, și ținut avem un fel următor. Mă rog, tricoul ăla turcoaz, ăștia din ăsta, hanoracul din taco și pantaloni, nu știu exact de unde, și josete cu, pardon, steluțe, pentru că, da, steluțe. Așa că da, mă dau cu parfum și pe asta, mă fac așa rapid și la păr și ne vedem. Sunt în teren, filmez cu telefonul pentru că nu mă car cu camera în closet. Dar acum fac câteva poze, mă duc acolo pe scaun și am zis să vin să-mi aranjez părul, că nu are ce oglindă mai mare. Mai avem cam 40 de minute, cred. Și până atunci mai fac poze. Și până la urmă am luat alt ghiozdan. Așa că, da, sunt aici, am vindor că să-mi aranjez părul pentru că suntem super aport după ei. Pe aici sunt o fel de... așa. Și da, voi fac și o poză aici, nu-mi gândăm pe story. Noapte bună, ne vedem dimineața și ne auzim. Pa! Neața, deși nu mai este neața de mult, este 12 și 9 minute. Mi-am terminat toate temele pe care le-am avut, pentru că știți că n-am apucat să le termin chiar pe toate. Și vreau să vă arăt așa ce am luat ieri. Nu am luat mare lucru, pentru că normal mai trebuia să mergem la un... la încă un mall să văd ceva la un H&M, dar n-am mai avut timp să mergem nici spre Republici prea mult, așa că da. Dar totuși mi-am luat câte ceva și mi-am luat ăștia au fost scopul principal pentru a merge. Dar am plecat cu trenul de 12 și 13 minute, așa. După care am fost Decathlon, primul lucru, mi-am luat perechea de păpuși pe care mi-am dorit-o, să vă dau focus pe ei. Stați așa, trebuie să-i pun și eu ca lumea. Ăștia sunt cei pentru care am vrut neapărat să merg acolo. Sunt fix cei pe care vi-am arătat în poză. Acestea sunt 41, dacă vedeți acolo, și îmi place, sunt foarte comoi, sunt și așa, habar n-am, da, înăuntru îmi place foarte mult talpa, așa, găurele, ia, se dă un zoomie,
vedeți, găurelili. Și da, îmi place foarte mult. Ăștia sunt cei cu verde. Bun. Și da, pentru ăștia merg. Stalpa îmi place foarte mult, dar pe este așa cu steluți, habar n-am. Ia, bun. Acestea sunt steluți, sper că vedeți mie acolo. Sunt aici cu programul, stați liniștiți, deci nu mai singur sunt cu programul. Și, mă rog, aici au chestiile astea și da. Înăuntru sunt gri și îmi plac super mult. Și pentru că nu aveam papuși de primăvară, să zicem, și pentru că tot eram acolo în Decathlon, mi-am luat o pereche. Mai întâi m-am gândit să-mi iau la fel, după care erau și unii roșii, doar că erau și unii roșii tot cu semnul ăsta și cei pe care le-am luat sunt cu semnul ăla, doar că am zis că totuși roșu la școală este cam... o să atrag toate atenția cu papucii mei dacă îi luam pe cei roșii. Și astfel încât trebuia să-mi iau 3 perechi dacă îi vreau și pe cei roșii, dar am zis nu, trebuie să dau chiar atâta pentru că nu am nevoie. Așa că, pentru că tot mi-a plăcut mie semnul ăla și am vrut să fie tot ceva într-un fel identic și n-am vrut totuși să-mi iau la fel, mi-am luat pe ăștia. Ăștia au același semn, dacă vedeți, așa, semnul ăsta cu alb. Și îmi plac foarte mult. Mi-am luat pe ăștia albaștri. Mă rog, este un albastru verzui, așa. Și ăsta are găurălă, doar că n-asta este cu albastru. Și mă rog, găurele. Aici semnul ăla pe care l-am vrut eu. Și da, îmi plac foarte mult și la șirete. Ăștia sunt puțin mai diferiți, astfel încât ăștia au aici... Ia, nu știu cum să dau să vedeți. Ăștia au chestiile astea albastre aici. Ăștia la nu au, ăștia sunt doar prin gaură. Și da, dar mi-a plăcut foarte mult acel semn. Talpa lor este așa cu galben. Bun, mă rog, sunt puțin murdar pentru că am mers cu ei pe aici. Și în curte i-am probat un pic, dar așa sunt într-o stare foarte bună. Sunt așa și cu negru. Aici, deci cam asta este diferența. Mă rog, într-un fel au tot aceleași culori, doar că... Adică au aceleași culori, sincer, doar că ăsta are, cum să zic, ăsta e un galben așa mai bananas și ăsta e un, mă rog, e mai mult un verzui, dar să zicem că e un galben mai lime. Așa și îmi plac foarte mult. Înăuntru ăștia sunt așa, cu albastru. Și mă rog, tot așa găurele și da, sunt super tari. Și da. Mi-a plăcut și că au așa tălpița asta. Ia, stai că sunt prea apropiat acum. Îmi place că au talpa poate un pic așa înăltuță. Și ăștia cam la fel. Mă rog, ăștia sunt papuci și ăstea sunt tot 41. Da? Mi-am căzut papucul pe laptop și ăstea sunt tot 41. Așa? După care, tot din Decathlon mi-am luat pentru că fratele meu a fost, nu știu, să m-am pus pe jos pentru că e o lumină foarte frumoasă. Scuzați-mă. Atunci pleacă cu noi. Acum ceva timp, sau, mă rog, ceva de genul, fratele meu a fost cu tati în Decathlon. Atunci și fratele meu și-a luat o chestie de asta de gât și mie mi-a luat o sticlă de apă, mă rog. Asta e sticla de apă, că nu aveam... Adică știu că am avut odată o sticlă de genul de la Pepco, mă rog, era mai simplă și am pus în ea ceai fierbinte. Eu n-am știut că așa și era din plastic, mă rog, și s-a strâns și da. Adică s-a topit, mă rog, plasticul. Și acum vreau să-mi iau și eu de asta. Pentru că, na, cum am fost eu cu gâtul, am zis că asta mă protejează, mă rog, cu totul că vine, vine căldura. Nu știu, sigur că ce îți rămân așa? Sunt bine? Da, nu. Mamă, ce bine stă părăm. Am zis să-mi iau o chestie de genul.
că este foarte bun la gât și vreau să mi-o pun. Plus că... Da? Plus că n-am mai avut niciodată o chestie de genul. Mă rog, nu scuzați. Ea se și ridică. E normal, se pune cam ceva de genul. Dar e posibil să o las așa, pentru că na, încălzește gâtulețul, dar nu o las, că mie cam calcul acest ce trebuie așa, mă culc așa de seară. Da, și aici și are șnur din asta de legat, dar nu simt nevoia, pentru că nu cred că am nevoie să o fac mai strânsă, eu zic că este foarte ok. După care, ce am mai luat? Am cutia asta bizară, e de la Varta. Am cutia asta foarte ciudată de la Varta, în care au fost 12 baterii, mă omoară româna. Sunt baterii AA, pentru că am fost la Brico Depot, dacă țin eu, da, Brico Depot. Mă rog, am fost și la Media Galaxy, am văzut acolo ceva. Mi-am văzut și laptopul la Media Galaxy. Și, mă rog, după, lângă Media Galaxy era un magazin Brico Depot. Scuzați-mă. Ce s-a întâmplat? Mă zic că a trebuit să-mi întrerup șirul ideilor, că, mă rog, în fine. Și asta era... Și mi-am luat de acolo, nu mai știu unde rămăsese, mă rog. Și mi-am luat de acolo, au fost 12 baterii în această cutie. De acolo, de la Brico Depot, am văzut o grămadă de chestii acolo, mă rog, era destul de mare depozitul sau ceva. Și mi-am mai luat... bateriile, pentru că au fost 13 lei 50 sau ceva de genul, 12 baterii, adică după ce că sunt și Varta, da? Și mi-am luat un fel de chestie care se bagă în priză, e un fel de triplă, mă rog, care face dintr-o priză, face 3. Că mi s-a părut ieftin, era 9 lei 50 și am zis că e super ok, că îmi trebuie. Acum am zis că sunt de focus, da. După care, ne-am mai luat de la gară 4 reviste cu Lego, pentru că am vrut neapărat Lego. Și ăsta este primul omuleț. Ia să încerc să-l dau mai aproape. Ăsta este primul omuleț. Are un scut și o sabie foarte interesting, așa. Și da, îmi place. Sper că-l vedeți acolo. În focus. Bun. Să-ți dau un pic de zoom. Hai că dau un pic de zoom. După care ăsta care are doar sabie și un fel de, nu știu, armură, I don't know. Și ăsta venea și cu invenția asta, nu știu sigur ce este, dar venea și cu invenția asta. Mă rog, are aici o cheiță și ăsta e un ciocan. Așa, după care am luat unul care are o chestie cu care pănuiesc că mor dacă ar fi în viața reală. Eu ăsta și are chestia asta verde și chiar îmi place super mult și știu că când ne-am întors am venit cu Codreanu, cu autobuzul și ăsta am desfăcut acolo și pierduse în părticica asta, e un fel de suliță și de fapt căzuse pe o cutie de KFC, că i-am adus și lui frate meu, n-a venit cu noi. Adică, da. Și m-am bucurat super mult când, așa, pentru că când am coborât, pentru că atunci când a coborât, am căutat un pic cu lanterna telefonului, poate o găsesc pe acolo pe jos. Nu am găsit-o, dar și când am ajuns de acasă, mi-a spus maica mea că era pe cutia aia când o despachetat, mă rog. I don't know. Și ăsta e omulețul. Îmi place foarte mult că are casca asta aici, deci că este omul iarbă și îmi place super mult cum arată așa. Așa că da... Și ultimul este o chestie care am făcut-o eu cumva. Este un fel de drăcușor, un fel de drac. Nu e drăcușor, că e mic. Deci, mai sperioasă, mai, o chestie mai fucking sperioasă decât asta nu există. Deci, ăsta este dracul. Are două fețe. Acum este pe fața... supărată și mai are o față veselă. Mă rog, are două fețe. Mă rog, trebuie să-i întorc eu capul. Și arată așa, are aripi. Ca să, da. Mă rog, are sabia asta aici. Și după care are un fel de ghiozdan aici. Și aici are un topor.
Ia. Adică mi se pare ceva, da. Și mamă, și m-am chinuit să-i pun Elice asta aici. Mă rog, hai să zicem Elice. M-am chinuit pentru că au venit și cu reviste. Nu le mai aduc acum. Și nu știam cum se asamblează chestia pe spate. Și după care m-am uitat în revistă și era la începutul, la începutul ei era instrucțiunea cum să faci omul. Și mă rog, acum nu mai știu ce să vă mai zic. Mă bucur că m-am terminat temele, sper să ieși eu pe afară dacă nu o să filmez Q&A-ul ăla de care v-am spus de mult. Să am și eu ce posta joi, pentru că, mă rog, este soare relativ. Așa că acum cred că o să mă duc să probez ăștia un pic afară. Ca atunci când am vorbit despre ei, vreau să-i inserez și cum îmi vin mie în picioare sau cred că îi filmez în casă, să vedeți și cum îmi vin mie în picior. Și da, mai vorbim puțin mai încheiolă pentru că acum nu mai am ce să fac și vă mai dau update cu privire la ce o să fac mai încolo. Așa că da, așteptați-mă până atunci. Am terminat de editat totul până ce am... Adică tot ce am filmat până acum de daily vlog și a ieșit destul de lung, o să da filmez cu telefonul pentru că am camera acolo, nu mai aduc pentru că, mă rog, și da, am filmat și un Q&A mai devreme care va avea așa la puțin, dar daily vlog-ul este asemănătorul celui de săptămâna trecută pentru că am filmat o grămadă. Sunt aici aici pe laptop și mă rog, m-am încheiat cu o față, m-am zis ce față aveam aici. Și dacă vedeți aici, am filmat 31 de minute, fix 31 de minute. Și da, e multicel, dar mă rog, se merită. Adică dacă o să aveți răbdare să vedeți tot ce mi-am cumpărat eu. Cred că... Mamă, ce tare e chestia asta aici. Ia să fac poză să... și da, mi se pare super... tare vlogul până acum și îmi place, adică a ieșit ok, îmi place că se vede și drăguț, se vede foarte drăguț chestiile astea, adică da, programul ăla face minuni și da, îmi place foarte mult cum se vede, mă rog, tot vlogul, nu așa. Și acum da, aș vrea să ies afară pentru că e așa un soare afară și să stau în casă duminică, este cât este? Este deja 1.37 pentru că mi-a luat o grămadă și filmez ăla până mi-am întins pe aici, am filmat-o cu programul, deci primul meu video mai live static, deci să zicem primul video static după vremea aia multă în care nu a mers programul, primul clip static care l-am filmat cu ajutorul acelui program. Să mă văd după mult, mult, mult timp. Așa că aș vrea să ies. Nu știu exact cu ce se îmbraci, pentru că, da. Mă rog, și aici nu cred că v-am spus, dar mă rog, am modificat ceva pe la stander. Mă rog, acum sunt cam halandala la toate acolo. Dar, mă rog, era mult mai frumoase săptămâna trecută sau acum două săptămâni. Cred că acum două săptămâni. Da, acum două săptămâni, că n-am filmat eu săptămâna trecută. Așa că văd cu ce mă îmbrac și vorbim puțin mai încolo. Acum nu știu sigur ce o să fac, dar mă rog, vreau să mă îmbrac. Și dacă mă așa e afară, este foarte soare. Așa că da, să văd cu ce mă îmbrac, văd cu cine ies și după vă prezint ținut și plecăm. Bun, ținută, am vorbit cu Sorin, da, mergem, vedeți ce față am, trebuie să-mi aranjez un pic părul, dar mi-a dat cu parfumete, m-a dat acolo cu care mi-a dat ieri, așa că da. Următoarele, hanorac din Taco, pantaloni, nu știu exact de unde, șosete gri, pentru că cu astea am rămas după ce am probat, Adidas și că n-am vrut să-l probez cu picioarele goale, așa că ținut dis, încheiem. Aici oglinda, aici este editarea mea supremă. După care aici avem puțin de ce acolo vestuți. Aici iau un cablu în caz că rămâne bebe fără Sorin fără baterie. Baterie externă, șervețele pe acolo, nu știu ce, acolo baterie se încarcă, că am filmat o grămadă. Și da. Așa că da, mă duc să mâncați rapid, fac și o părul ăsta, închici aici laptopul că să nu l-ați deschis totuși că n-are rost și plec afară. Și da, sunt super entuziasmat pentru că
N-am mai fost, mă rog, ce am fost ieri, dar așa în timpul săptămânii nu prea am timp, așa că fac astea și după măcar. Ne auzim mai încolo. Ok, am fost afară și a fost super. N-am filmat că n-am simțit nevoia, dar mă rog, a fost fain. Da, sunt în pijama, așa ceva casual. Pentru că am auzit cuvântul ăsta săptămâna asta și am zis să-l folosesc și eu. Așa că aici vreau să închei și vlogul. Mulțumesc mult, mult de tot pentru vizionare. Like v-a plăcut, subscribe, să facem 500. Iar noi ne revedem data viitoare.